Deschidem vinul românesc, program inițiat de Carrefour România, susținător al producătorilor locali de vinuri din 2019. Dragilor, bine ați venit la un nou episod al podcastului Wines of Romania. Sunt Marinela Ardelean, iar în următoarele minute mă bucur să o avem alături de noi pe doamna Luchi Georgescu. Mulți o cunosc sau și-ar dori să o cunoască și mă bucur tare, tare mult că am ajuns aici, acasă, la Beciul Domnesc, într-un loc care arată în fiecare zi tot mai frumos și tot mai... pare că nu vă opriți deloc din a înfrumuseța, în a restructura, în a crește nu doar în calitatea vinurilor, dar și în structurile, în cramele, în podgorie, de ce nu? Mai devreme am avut astăzi dialoguri inclusiv cu Bogdan, cu Constantin. Cu unii din colaboratorii mei pe care și, într-adevăr, și eu să lucrez cu ei de multe ori este un privilegiu, chiar dacă încă mă enervez și poate nu mă comport așa cu tot respectul cuvenit profesionalismului și dăruirilor, pentru că sunt foarte multe lucruri de făcut, sunt multe de rezolvat, sunt momente de tensiune mare. Eu mă bucur că ai cunoscut, cum să-ți spun, mă bucur că ai cunoscut în sensul că ai cunoscut numai niște profesioniști, ai cunoscut niște oameni. Sunt niște oameni deosebiți ca structură umană, pentru că în toate business-urile pe care eu le-am construit și le conduc, încă pentru că în câțiva mă pregătesc să predau mai departe ștafeta și nu este vorba numai de o afacere de familie, voi preda ștafeta colaboratorilor mei într-o anumită pondere, deci și lor, e și cu conjuncția și. Deci oamenii ăștia știu ce trebuie să facă și chiar fac și se întâmplă. Și aici lucrurile, cum spui tu, că sunt frumos, sunt greu de făcut. Vezi și faptul că vezi aici un loc care este acum frumos, e complicat și să tunzi iarba periodic ca să vezi tu că e frumos acum. Mă bucur că ai ajuns în locul ăsta, care cred că este un loc cu rădăcini adânci, cu o istorie care spune mult despre vin și rădăcinile noastre în acest produs de foarte de demult. Da? În Vrancea, unde suntem acum, în Podgoria Odobești, una din cele 3 podgorii, Cotești, Odobești și Banciu, care este mai înspre nordul județului Vrancea, s-au descoperit vestigii arhitecturale de peste 2000 de ani, ulcele se vedea că se producea vin. Deci este o zonă viticolă extrem de veche în România. Nu este singura, dar se dovedește faptul că românii au produs și au băut vin în vremuri pentru noi imemoriale. Beciul Domnesc este un monument atestat de peste 600 de ani. Era într-o situație, să spunem, critică în momentul în care am hotărât să investim în el și să reabilităm. Și atunci am făcut această întâlnire între vechi, istorie, valoare, consistență, a da greutate acestui produs în timp și a curge lui în timp o existență a lui frumoasă și să-l ducem într-o zonă de contemporan, de acceptabilitate, de frumos, de modernism și îmbinarea asta între vechi și nou, când este făcută într-o doză potrivită, dă o stare bună și o stare bună propice a sta la un pahar de vorbă și la un pahar cu vin și cu tine. Și îți mulțumesc că ai venit aici și sper să te simți bine tu și cu echipa ta. Eu îți mulțumesc, dragă Luchi, este de fiecare dată o bucurie și pot să-ți spun că în ultimii ani cu atât mai mare este bucuria, întrucât vinul românesc este din ce în ce mai apreciat, mai înțeles, mai premiat și mulțumită ție, echipei și tot ceea ce faceți pentru contribuția pe care o aduceți calității vinului românesc. Și în afară de Beciul Domnesc sunt foarte mulți producători și din cei vechi și din cei noi apăruți post-revoluție, care au înțeles calitatea face diferența și este și respectul față de tine însuți că produci ceva ceea ce poți să consumi cu plăcere și să poți să vorbești frumos de el fiind adevărat. Deci spunând lucruri, adică mi se pare excepțional că mulți au conștientizat că ok, bem un vin sau bem un șpriț și punem apă în el, ci vinul îți poate produce o stare, o bucurie,
un complex de stări alături de cineva drag sau tu singur sau într-un mediu în care el te poate ajuta să-ți dea, așa cum să spun, un plus de a sărbători viața, de a te simți bine, de a avea un moment poate de reflexie, poate de bucurie, pentru că este un produs și eu am mai repetat asta, cu toate că sunt ocazii destul de rare în care repet, pentru că, din păcate, nu prea ies la rampă, cum s-ar spune, cu ghilimele. Este un produs și cred că este ultimul care te însoțește din momentul în care te-ai născut până când părăsești această lume și cine știe unde te-i duce, dacă te mai duci undeva. Deci este un produs care, de când te naști de la botez până la sfârșit, el te însoțește în toate momentele tale importante, chiar și cele mai puțin plăcute, dar el, în mod special, el te duce chiar în orice moment să te simți mai bine. Ăsta e rolul lui. Și mai ales dacă îl asociezi potrivit, faci un pachet foarte interesant. Și Beciul Domnesc asta încearcă să facă prin portofoliul de produse pe care le are, cu toate că drumul e sinuos, e greu, a început acum un sfert de secol și continuă să fie sinuos și greu, dar asta nu înseamnă că nu e frumos. Nu întotdeauna ce e frumos e și ușor. De obicei puțin cam invers. Asta vreau să zic, că este frumos, este unic, ca și vinul, nimic, nicio altă băutură nu este la fel ca și vinul, dar și provocările, sacrificiile, investițiile. Pe termen lung, nu știu câte alte industrii se aseamănă. Și pe termen delimitat va continua și după mine, pentru că, fiind o societate extrem de veche, înființată în 1949, cum mai multe din companiile importante care încă există în România au fost înființate. A fost o firmă care, să spunem, a fost destul de nedreptățită vis-a-vis de moștenirea pe care a putut să o dea mai departe în privatizare, fiind, cumva să spun, foarte dezechilibrată, fiind procesatorul cel mai mare din Vrancea și din România, într-o zonă viticolă de peste 25.000 de hectare. E un areal viticol, deci Coteștiul, Panciu și Odobeștiul și Panciu, cele trei podgorii, deci însumând peste 25.000 de hectare, care încă în principal s-au menținut din dragostea pentru vina locuitorilor de aici, transmitere în timp a iubirii față de vin și a respectului față de acest produs. Și atunci Beciu era procesatorul zonei viticole. IAS-urile aveau practic suprafețele cu viță de vie cultivată, iar Beciu avea în tot județul împărțit 26 de crame. În condițiile în care tu ai materie primă, eu am venit aici, societatea era într-o situație, chiar nu mai vreau să mi-aduc aminte, era mai mult decât tristă, într-un nivel de risc major de a dispărea. Interesele la privatizare erau pentru terenuri, locații și așa mai departe. Cum s-a întâmplat în prea multe ocazii în economia românească. Și atunci a fost dezechilibrat, crame fără materie primă. Și aici a fost, așa cum se repede multe să spunem, provocare. A fost o disperare. Cum faci să supraviețuiască o companie care are datorii, are bani și nu are materie primă. Și atunci, în primii ani, din 2000, când am venit eu, peste multe alte, trecând peste privatizările nefericite, peste angajații care nu-și doreau, pentru promisiunile care se făcuseră, deci aici lucrurile au fost foarte complicate și probabil că au fost în foarte multe locuri din țară, nu sunt o excepție. Dar decizia mea, cumva sufletească, personalizând o societate care n-ar mai fi existat în curând, văzând practic că nu mai am nicio șansă, mi-am dorit foarte mult să fac ceva. Am reușit într-o anumită măsură, nici pe departe cât mi-aș fi dorit, nu spun că s-au foarte multe lucruri, dar a fost extrem de dezavantajată. Și atunci a trebuit în ani de zile să faci o concentrare a centrelor de vinificație, să rămâi cu mai puține și mai relevante și să faci investiții în tehnologie ca să se întâmple lucruri, adică vinul să ajungă la calitatea care trebuie și sper că ai constatat că e cam ce trebuie. De-aia sunt aici. Pentru că da, și un interviu să-mi spui despre el mai mult, despre vinurile noastre. Și pe urmă, cum faci rost de materie primă. Deci a trebuit ani de zile să încercăm să achiziționăm terenul cu plantații de viță de vie,
care nu erau tocmai potrivite din punct de vedere al stărilor fitosanitare, plus a vechimii, plus a soiurilor. Și atunci să defrișăm și din defrișat să plantăm și din plantat și așa mai trec 3 ani și încă 5 și încă 10 și mai trec încă niște multe milioane de euro și 10 până ajungi și nu mai știi cât pentru că iubești vinul. Eu cred că este o întrebare uneori poate chiar retorică, având în vedere experiența și implicarea și succesul extraordinar pe care îl ai în celelalte domenii de activitate. Cum se completează cu lumea vinului? Unde este pare mai sunt separate. greu? Problema e dragostea de a Asta face e. lucruri să se întâmple, pentru că toți, sau cred că o mare parte din cei care post-revoluție, la 1 an sau după mai mulți ani, au decis să încerce să construiască o afacere, prima dată încep pentru că îți dorești să ajungi undeva, să zicem, să ai resurse financiare, un potențial financiar mai mare. Unii dintre noi, cum le spun eu, nebunii frumoși, care duc mai departe și luptă și fac lucruri să se întâmple, și ar trebui să fie foarte mulți, ca lucrurile în țara asta să se ducă într-o direcție de dezvoltare sustenabilă, și aici nu vorbesc din cărți, o realitate. Nebunii ăștia frumoși, la un moment dat, își satisfac, să spunem, dorința de a acumula ceva financiar și, mă rog, vrei să-ți faci o mașină, o casă, să rezolvi familia sau ceva. Dar la un moment dat, poate vine ceva din tine și noi descoperim făcând lucruri că nu mai ajunge asta, că trebuie să faci ceva, trebuie să construiești ceva. Nu neapărat chestia asta de a lăsa ceva în urmă, ci simți nevoia și respectul față de tine și obligația față de... Știți, suntem români, adică de aici sunt energiile noastre și poate nu toți vrem să plecăm, chiar dacă am fi forțați câteodată să plecăm, și vrem să facem niște lucruri. Nu neapărat să lăsăm familie, să lăsăm moștenire, dar vrem să facem atunci când trăim ceva, să știm că am încercat și măcar cât de cât am reușit. Iar eu, structura mea, masochistă, constructivă, nu știu cum vrei să-i spui, cu bune și cu rele, mă face să nu mă las. Și absolut conjunctural am intrat în vin, dintr-o fabrică de alcool, unde dăsem niște bani împrumut și am avut niște garanții date care erau deja ceva fals, care nu exista, o altă fabrică la lichidare pe care am luat-o, am scos-o la lumină cumva și cu resursele de acolo am investit în veciul domnesc, pentru că vroiam să fac un portofoliu cât mai complet și complex și, mă rog, să fac lucrurile să se întâmple. Care era activitatea ta principală în momentul în care ai intrat Beciul Eu Domnesc? lucram în import-export. Lucram în import-export, deci practic făceam parte de comerț. Un pic de experiență sau mai multă era? Am făcut comerț, da. Da, am făcut comerțul. Deci și am lucrat și înainte de Revoluție în comerț exterior, dar experiența dinainte de Revoluție cu experiența post-Revoluție nu au nicio legătură. A avut legătură cu noi, oamenii cei care am avut energie dinamică și dorința de a face, și cred că ne-am asumat să avem o viață mai puțin confortabilă. Dar știi că întotdeauna nu ai atât de mult confort, dar trăiești din alte satisfacții. Iar eu trăiesc din satisfacția de a face niște lucruri atât cât pot eu cu echipa mea, și din cauza asta continuu am încercat să găsesc în primul rând oameni, chiar dacă încă nu erau specialiști. Pentru că în momentul când pot să transmit ceea ce eu vreau să fac și să ajungă să creadă și să fie la fel, înseamnă că se potrivesc afacerii. La mine lucrurile sunt foarte empatice. Deci pentru mine toate afacerile astea, că discutăm de Meda, care e producător de mezeruri, sau la Venus, unde sunt hotelurile, sau firma de construcții la Metcons, toate o personalitate a lor. Pentru mine sunt cu suflet, pentru că sunt un cumul de suflet ale tuturor celor care lucrează. Cu bune și rele, bineînțeles. Îți oferă vreo inspirație sau experiență sau găsești uneori răspunsuri în celelalte business-uri atunci când vine vorba de business-ul din vin? Business-urile sunt total diferite. Tocmai. Meda e din 1998, la Beciu sunt din 2000, la construcții sunt de 29 de ani, la anul fac 30. Și așa mai departe. Adică am mâncat o parte semnificativă din viața mea cu bune și rele, dar ceea ce înveți există, cum să spun eu, există o bază a business-ului, niște reguli ale lui,
pe care eu le respect peste tot. Și bineînțeles că experiența, chiar dacă obiectele de activitate nu au nicio legătură, nu au nicio tangență, dar sunt niște reguli ale jocului, ale business-ului în sine, a unei afaceri pe care le poți face și respecta peste tot. Pe urmă, bineînțeles că specializarea este total diferită, fiind producție, de exemplu, la Meda și la Beciu, efectiv n-au nicio legătură. Dar oamenii au legătură, trebuie să fie după același tipar, ca să pot să construiesc cu ei. O întrebare ușor provocatoare. Hai să vedem. Ce înseamnă să fii antreprenor astăzi în România? În afară de sinucigași? Cred că trebuie să dăm noroc pentru asta ca să-mi fac curaj să spun. Nu știu dacă trebuie să spun chiar exact ce cred sau să ți-l pun mai nuanțat. Noi nu cred că o să tăiem, pentru că ai suficientă experiență cât să spui lucrurile așa cum sunt, dar să nu pară atât de grave precum sunt. Ok, deci trebuie să spun mai light, da. Sau trebuie să încep. Devine o provocare zi de zi și nu de dimineți când te scoli, s-ar putea să te gândești că e ultima zi de provocare. Depinde de taxele care îi se impun peste noapte, de legislația care este dezechilibrată, care câteodată n-are nicio noimă, care este de multe ori anti-business românesc. Asta este realitatea. Dar asta nu înseamnă că aici trebuie să ne plângem, să ne lăsăm. Unde condamn eu, poate și structura mea umană cere asta, este faptul că ar trebui să devenim noi oameni de afaceri care într-adevăr facem ceva. Eu sunt una, nu am asociat, sunt singură, dar sunt 1500 de oameni care primesc salariu în fiecare lună. Oricare dintre ei ar putea să-ți spună, nu că sunt cele mai superbe locuri de muncă, cele mai excepționale, dar fiecare ar trebui să spună că niciodată salariul lui n-am întârziat o zi în 35 de ani de când eu mă ocup de business. Și asta nu e ușor întotdeauna. Dacă vreodată o să faci un interviu cu un reprezentant de la ANAF să întreb dacă una dintre aceste firme vreodată a întârziat o zi cu taxele. Și nici asta nu e ușor. Și atunci câteodată ai griji, mai ales când nu știi peste 24 de ore, cum suntem și în situația asta actuală, ce o să ni se întâmple. Da? Când ai niște, să spunem, niște avantaje financiare, te ajută, cineva cu ceva, cu o mână îți dă, cu o mână îți ia. Cum a fost problema cu energia. Când eu am avut influențe peste noapte de peste 200.000 de euro în Meda și 167.000 de euro în Beciu Domnesc pe o lună. Înmulțit cu 12 luni, cred că mi-am făcut griji și atunci poți să te gândești că ești inconștient să mergi mai departe. Câteodată, chiar dacă ai vrea să te oprești, nu se poate. Exact cum cred că ți-am spus mai devreme, aceste companii sunt pe picioarele lor, nu au datorii la buget, nu au datorii la bănci și chiar dacă aș vrea mâine să renunț și să le închid, nu aș putea, ele trăiesc și fără mine pentru că sunt atât de puternice încât nu pot fi lichidate. Deci e o luptă continuă. Din cauza asta eu nu cer ajutor de la factorii de decizie, nu cer clemență. Cer obiectivitate și cer o logică în ceea ce se întâmplă, în așa fel încât noi să ne putem dezvolta mai departe. Nu avem nevoie și din cauza asta eu zic că oamenii care construiesc ceva fac afaceri, nu numai în producție, producția într-adevăr, dar în orice domeniu de activitate ar fi al economiei românești, că este în agricultură, în servicii și așa mai departe, ar trebui să fie mai vocal și să spună asta ne trebuie și cumva să forțăm lucrurile, pentru că nu toți cei care le conduce sunt specialiști să conduc. Poate au nevoie de îndrumare, au nevoie de un dialog. Dacă ei nu-l cer, ar trebui să ne cerem noi. Pentru că eu cred că totuși am putea să facem niște lucruri, să se întâmple mai bine și pentru viitorul nostru și al angajații, adică răspundem de ei. Manela, pentru că eu, dacă spun de mâine nu mai lucrez, dacă aș putea să nu mai lucrez, să nu mai implic, ceea ce structural ca om nu pot, și aș spune oamenilor, ok, 1500 de oameni sau poate de familie, îți plece acasă. Ei se adună niște mii, sunt niște influențe. Și eu fac asta. Și un alt antreprenor face asta și așa mai departe. Unde ne duce? Deci noi, oricum, de foarte multe ori, încercăm să facem lucruri împotriva curentului, doar să rezistăm. Și asta dă frustrări. Bine că la sfârșit se închide cu un vin de calitate și așa iarna și vara și în toate anotimpurile seara, când îmi permit și eu un pahar, mă uit de necazuri. Și iubesc business-urile mele.
pentru că e o luptă continuă, dar sunt și satisfacții. Și sunt satisfacții că reușești totuși să faci ceva, chiar dacă nu întotdeauna ți-e foarte ușor, și că ai reușit să te anturezi de niște oameni, niște colaboratori care, alături de tine, luptă în aceeași manieră. Și pentru chestia asta mie îmi dă o satisfacție personală care mă face să nu pot renunța chiar niciodată. Având în vedere experiența în industria alimentară și totodată în vin, cum s-a schimbat consumatorul în acești aproape 30 de ani? Și mâncare și vin. Consumatorul a căpătat ceva experiență. Unde știu eu, deci vis-a-vis de partea de procesare carne, își dorește mult mai mult, își dorește produse bune și în calitate, gust, carne, fără specificăm 98% carne, pentru că așa ceva nu există, își dorește să afle ce se întâmplă în produsul ăla, să vadă, pentru că mai ales, de exemplu, la carne, foarte mult dau copiilor, se vede în sezonalitate când începe școala și așa mai departe, când sunt vacanțele. Deci atunci tu îți hrănești copilul pentru un breakfast, pentru dimineață, pentru îi dai la școală, dorești să are o calitate, să mănânci ceva care te satisface, e o satisfacție mâncarea bună, deci calitativă și din ce în ce mai mult în ultimii ani să vadă, să înțeleagă ce conține. Deci aici este o evoluție. La vin nu mai spun. La vin oamenii au învățat și au pretenții justificate și vor să bea mai bine și reușesc să bea mai bine, se întâmplă să bei mai bine. Din păcate, potențialul financiar fiind destul de redus la o pondere foarte mare a populației, își permit întotdeauna ceea ce și-ar dori. Și atunci, de multe ori, observ că și la Meda și la Beciu, oamenii știu exact, sunt setați că vor să cumpere din brandul Beciu Domnesc, din 12 soiuri, deci ceea ce le-a plăcut și aleg. Sau din sigilul Moldavie, sau din Rosé Verité, sau un brand de premium, cum e acum Cuvée 49, aniversarea de la 75 de ani de la înființarea firmei, ce își doresc, la trebuie să ai și potențialul financiar. Și atunci aici câteodată e o contradicție. Dar când discutăm strict de ce m-ai întrebat tu, este faptul că pozitiv oamenii vor din ce în ce și au început să discearnă și să diferențieze un produs mai bun, calitativ, de un produs nu atât de bun calitativ. Își doresc cei care pot să ajungă acolo și ar trebui, într-adevăr, ca procent, ca pondere, din ce în ce mai mult să acceadă la produse mai bună calitate. Pentru că tu atunci când reușești să consumi un produs alimentar sau o băutură de o calitate mai bună, tu te formezi ca om și vei vrea din ce în ce mai bine. Este experiență care duce într-o memorabilitate și duce într-o cerere de consum de o calitate superioară. Dacă nu ai niciodată posibilitatea, nu o să poți să înveți. De ce? Că în comuna aia nu a fost școală. Aici este interesant că deseori vorbim despre lipsa de cultură sau educație sau cunoștințe, dar merg în paralel cele două pentru că degeaba ai gustat odată dacă nu îți permiți sau nu ai acces la produsul respectiv. Da, sau ai luat o sticlă de vin și nu-ți permiți să o iei decât când o dai cadou, dar nu o consumi. Și cel care o primește cadou, o păstrează sau o dă și el cadou mai departe pentru că nu avea. Și atunci, unde este experiența? Deci aici... Deci oamenii trebuie să poată să-și permită, nu discutăm aici de super premium, discutăm de vinuri mediu plus, până la upper mainstream, cum este Beciu Domnesc, cu o structură de soiuri extrem de complexă, sau te duci mai departe, că vrei o experiență, în Beciu Domnesc Grand Reserve, care este premium, și o selecție de vinuri deosebite, medaliate și așa mai departe. Deci deja intri într-o altă zonă. Acum, olfactiv, când îți place și înțelegi, nu vrea și cu următoarea ocazie să ai tot la fel, cel puțin. Și dacă nu ai cu ce, te întorci parte într-o zonă în care n-ar trebui să mai fii. Deci nu întotdeauna ceea ce îți dorești se poate și împlini. Dar, vorbind de calitate, exact ceea ce spuneai și tu știi chiar mult mai bine, și eu știu, dar tu ești un specialist mult mai bun și te preocupă mai mult situația vinului din România și nu numai, este faptul că în ultimii ani, progresul versus calitate, pentru că s-a investit în tehnologie,
s-a investit în specializare. Este absolut o diferență imensă față de ce am găsit eu în anul 2000, când încercând să înțeleg ce se întâmplă în această industrie, am stat 3 săptămâni la rând în weekend în fața unei autoserviri din Molbitan și mi-am făcut întrebări, mi-am pregătit să întreb consumatorul ce își dorește. Bineînțeles că în fiecare săptămână am completat chestionarul și l-am modificat, pentru că la început întrebam ce nu trebuia. Și am înțeles ce trebuie să întreb și am primit niște răspunsuri și am înțeles ce trebuie să fac pentru momentul ăla în industria asta și ce soiuri ar trebui să produc și cam cum ar trebui să arate o sticlă de vin. Și atunci am produs pentru prima dată și am făcut Proles Pontico, care există și azi, un vin la 1,5 litru, care nu exista în rafturi la volumul ăsta. Am produs soiuri, m-am dus și am cumpărat struguri din alte zone ale țării, pentru că Beciul Domnesc, pe atunci se numea Vincon Vrancea, nu avea niciun hectar de vie. Erau câteva plante la sediu care erau un umbrar. Deci nu exista nimic. Și atunci am înțeles ce ar trebui să și plantez în situația în care aș putea să achiziționez niște terenuri. Și așa a început povestea. Acum înțeleg de ce foarte multe persoane din industrie, din lumea vinului, spuneau că Beciul Domnesc sau Vincon sau chiar Luchi Georgescu, școala este una dintre cele mai bune școli de formare în lumea vinului. De formare este într-adevăr, de la partea de producție până la partea comercială, pentru că am avut mai mulți angajați. De marea majoritate m-am despărțit eu, că mi s-au părut că nu mai sunt potriviți la un anumit moment dat vis-a-vis de energia și direcția pe care eu vreau să imprim. E o chestie subiectivă câteodată, adică poate eu cred și acum că am avut dreptate. Și care toți sunt în niște funcții mari, adică majoritatea sunt directori, prin director general, acționari și așa mai departe. Ceva am făcut și eu bine. Ceva foarte mult. Apropo de asta, devii sau te naști lider? Eu zic că te naști și cu experiența poți deveni un lider și mai bun. Dar ceva cred că genetic trebuie să ai ca să poți să conduci, să ai dinamica, să ai rezistența, să ai energia, adică sunt multe elemente care țin efectiv de structura ta umană. Și dacă ai energia și ai dominanta și vrei să faci și puțin creier, adică să nu fii total imbecil, poți să faci lucruri, dar trebuie să te țină puternic, adică trebuie să fii energie și să nu te lași. Deci să dorești atât de mult să faci, încât să fii în stare să te sacrifici într-un fel pe viață personală, ce-o fi personal, la mine totul e personal. Deci afacerile astea sunt probabil cele mai personale. Nu știu să separ viața personală e când termin lucru, bine, înainte parcă nu s-a terminat, adică lucrăm 3-4 ore și asta s-a întâmplat foarte, foarte mulți ani. Acum nu. Deci acum să zicem că se termină jobul ceva mai târziu, să zicem 7 seara sau 8 sau 6 după amiază, da? Dar eu nu înțeleg ce înseamnă personal și serviciu. Eu încă nu am reușit să le separ și nici nu-mi doresc pentru că nu pricep deloc. Adică în condițiile în care eu fac niște lucruri, 3 sferturi din viața mea, din timpul meu în afară de dormit și mers la baie, asta nu e personal, mi se pare extrem de personal. Și eu sunt în afacerile astea care eu le personalizez pentru că sunt un cumul de activități care sunt făcute de oameni. Asta nu e personal. La mine a fost personal mai mult decât copilul. Asta e, așa înțeleg eu. Probabil că e greșit, pentru că 9 din 10 persoane vorbesc. Mă duc la servici și pe urmă viața mea personală trebuie să-mi iau respect, să am jobul atâtea ore, ca pe urmă personalul ăsta al meu să fie compus din X, Y, Z. Cine poate să-și permită să spună că e corect sau că e greșit până la urmă? Eu nu spun că e corect sau greșit. La mine asta e viața și totul e foarte personal. Dar este pur și simplu punctul meu de vedere subiectiv, pentru că așa simt. Și asta nu înseamnă că e pentru toți la fel. Și viețile fiecărui om sunt foarte diferite. Dar pentru mine așa e. Afacerile sunt foarte personale și cuprind o mare pondere din timpul meu.
Nu pot să nu te întreb, Întreabă-mă. pentru că sunt foarte mulți care ne urmăresc, care ne ascultă și lucrează poate în diferite domenii sau au diferite specializări și poate sunt atrași de lumea vinului și ar dori ca, indiferent că e vorba de vânzări sau marketing sau producție, de ce nu, să gândesc dacă să intre în lumea vinului sau să nu intre în lumea vinului, indiferent de specializarea profilului sau persoanei respective. Ce sfat sau ce recomandare sau ce gând ai putea să le transmiți? Oftez, nu știu că nu știu să-ți răspund. Știu să răspund, dar încerc să-mi aleg direcția, cum îți răspund. Dar fi sinceră, pentru că deseori sunt foarte multe persoane care văd pe partea rozosină, între ghilimele, de Iar afară. este subiectiv, ce cred eu și în experiența mea de un sfert de secol. Tocmai. Eu îi văd foarte mult vin. Dacă vrei să produci vin în România și să te exprimi în acest business, trebuie să ai un alt business puternic, de unde să poți să ai niște surse consistente de bani, să investești în această poveste superbă. Dar de să te aștepți de azi pe mâine că în această industrie vei scoate foarte repede beneficii. În primul rând că, în absolut logic, în momentul când tu pornești în tot lanțul ăsta trofic, de la agricultură, de la vița de vie, care este o plantă perenă, care îi trebuie 4-5 ani să înceapă să dea producție, care trebuie îngrijită, dacă e secetă, dacă e soare, dacă e nor, dacă e prea multă ploaie, dacă bagă dimineața, sunt foarte multe riscuri. Planta cere mereu aceleași investiții, chiar dacă în unii ani nu-ți dă. Ceea ce tu aștepți de la ea versus investiție. Deci ai niște costuri nejustificate, deci trebuie ai tot timpul să ai o sursă de unde să bagi. Nu mă refer la nimeni. Beciul domnesc s-a hrănit el însuși. Dar este din ce în ce mai greu. Deci ca să începi și să construiești, și eu am avut surse ca să încep. Să acopăr datoriile, să era la lichidare, era o situație grea a companiei. Dar pe urmă s-a recuperat și din toate profiturile până azi a investit cât a avut. Eu nu am luat dividende, deci nu m-am specializat în a trăi din produsul ăsta, dar l-am consumat cu mare plăcere și se va întâmpla toată viața mea. Însă, trebuie să fii pregătit să ai surse. Și mai trebuie să fii, nu spun că nu va ieși niciodată, nu vreau să fiu depresivă, iese. Dar trebuie să te gândești că poate prima generație nu trebuie să aibă nicio pretenție. A doua, a treia, și dacă sunt la fel de muncitori și pot să se sacrifice și iubesc produsul ăsta, merită. Chiar merită. Dar nu poți să te bazezi că investești puțin și peste noapte sau 2-3 ani o să fie recuperarea investiției și de acolo vei avea niște venituri și niște dividende. Trebuie să ai timp, răbdare, pasiune și putere de sacrificiu. Zic eu. Crezi că are vinul românesc șanse pentru export în următorii 10-15 ani? Tu îmi pui întrebări în care eu n-aș vrea să-ți răspund așa de nepotrivit pentru un podcast, dar trebuie să-ți spun adevărul. Te rog frumos. Trebuie să mă și așez bine că mi se spune că nu am poziția potrivită. Sau încă nu mi s-a spus, dar o să mi se spună în curând. Da, dacă la nivel de conducere, mă refer de bugete de guvern, cum am văzut în alte țări, în care sunt planuri pe diverse direcții de afaceri, în care se fac niște strategii de marketing ale țării. Și chestia asta a făcut-o Ungaria, a făcut-o Bulgaria, a făcut-o Moldova, țări mult mai mici, cu potențial infinit redus, incomparabil de mic față de noi, și se poate. Deci nu spun că în 10-15 ani nu se va putea face, dar pe prezent nu se face pentru că nu se vrea. Nu se face niciun domeniu de știința mea. Acum eu nu știu chiar tot ce se întâmplă în țara asta, dar în anumite industrii știu că nu se face absolut nimic. Și vinul este unul dintre ele. Deci se va putea face, dar cu o altă gândire strategică la nivel de țară. Și atunci, în 3 ani, în 5 ani, în 7 ani, vor începe rezultatele. Pentru că avem cu ce. Din păcate, nu se face având cu ce. În alte țări s-au făcut lucruri minunate, neavând cu ce. Calitatea vinului românesc poate fi de o calitate absolut excepțională, imbatabilă la orice nivel.
mondial. Dar cineva la nivel sus trebuie să vrea să facă. Ceea ce ar trebui luat în considerare vis-a-vis de industria asta este faptul că vinul poate să fie un mesager foarte bun și pentru alte industrii, pentru alte business-uri și care leagă, care adună, care spune povești, pentru că este vinul românesc și vinul în general este una dintre puținele industrii care are o poveste atât de superbă încât legi ce vrei tu în ea folosindu-te de asta. Deci un marketing potrivit de țară care să susțină această industrie specifică, eu cred că ar fi benefică cascadând în jos și pentru alte industrii, pentru imaginea țării. Dar, din păcate, eu nu sunt acolo, că eu chiar aș face. Dar eu cred că nu avem nicio altă soluție, nicio altă scurtătură, astfel încât vinul românesc să fie nu la avem locul nicio potrivit. scuză că nu facem ceea ce ar tocmai. trebui să facem, pentru că nu sunt bani mulți, este doar o voință. Banii nu trebuie foarte mulți, dar trebuie și trebuie o continuitate, o strategie. Continuitate. Da, nu poți să faci odată și gata. Eu am fost la Bordeaux acum 20 de ani. România avea 80 de metri pătrați, 13 producători. Aveam un frigider mic așa, toți în care ne țineam și sandvișurile și apa și vinurile. Nu se poate. La următorul Bordeaux m-am dus și am cumpărat eu frigiderul și am gheața și așa mai departe, pentru că nu se poate. Eram așezați într-un colț exact unde se termina hangarul. Și peste tot țările erau reprezentate de zone mari. Vorbim de la America Latină, la America țări și țări care aveau producători, țări care... Elveția, Austria. Scuză-mă, au o exprimare în vin cum are România. Și la Bordeaux prima dată când am fost, am între primii 10 producători din lume și am cumpărat o carte și azi România nu e. Am primit un autograf, am cumpărat o carte și am întrebat autorul România de ce nu e. Și mi s-a spus. Și a zis, doamnă, era chiar intrigat. Am scris Ministerul Agriculturii, am scris Guvernului, nu am primit niciun răspuns. N-am ce, dacă nu am informație. România n-a intrat. Zice, știu despre, dar nu pot să pun dacă nu primesc o informație oficială. Deci asta se întâmpla acum 25 de ani. Știi care e problema? Așa cum se întâmplă la fel. Atunci am spus ce se întâmplă peste 10-15 ani. Speranța moare ultima. Dar totuși, cineva trebuie să ajungă acolo sus și să-l intereseze. Eu sunt absolut convinsă că așa va fi, pentru că dacă înainte poate era o oarecare comoditate comparativ cu țările menționate mai devreme, Moldova, Bulgaria, care... Știi mai bine, e așa? Așa Îți este. spun, așa este. Așa este. Dar am senzația că poate aveau mai mare nevoie decât avem noi sau aveam noi. Eu cred că cu cât trece timpul, cu atât suntem... Oferă o circunstanță atenuantă în care eu nu cred. Pentru că îmi place să închidem pozitiv acest podcast, acest interviu. Pune-mi o altă întrebare ca să-ți răspund pozitiv, dar tu mă provoci. Păi de asta ne-am văzut aici, ne-am Pentru întâlnit. mine nu sunt incomode, dar e bine este să spunem lucrurile pe nume, știi? Este foarte important atât pentru consumatorul final, cât mai ales pentru cei care pot influența mersul lucrurilor astfel încât să se întâmple Consumatorul ceea ce final se e întâmplă. bine pentru el, poate să aibă încredere în vinul românesc, să consume, pot să spun până la 100% vinuri românești pe toate soiurile și cele autohtone, care le știi și tu, că frâncușă, că zghihară, că tămâiasă românească, că ce vrem noi, că muscatul nostru, că deci avem atâtea soiuri românești foarte bune, busuiaca de Bohotin și așa mai departe, până la soiurile autohtone roșii, de la bobească la fetească neagră, care este un vin excepțional, nu? Și suntem toți mari producători și mici producători și medii producători care participăm la concursurile internaționale. Tu știi foarte bine. Și noi am venit cu o grămadă de medalii de aur la ultimul concurs în care am participat. Suntem plini de medalii. Ce facem cu ele dacă nu suntem cunoscuți? Ceea ce pot să spun și să confirm în țară, consumatorul român are toate șansele să fie satisfăcut pe un raport calitate-preț mai mult decât decent, consumând doar vinuri românești. Nu pentru că sunt naționistă, sunt. Recunosc asta, dar spun cinstit, deci nu mă duce naționalismul să mă exprim așa, ci absolut obiectiv.
poți să consumi vin românesc, să fii satisfăcut cu un raport calitate-preț excepțional. Deci consumați vinuri românești, consumatorii români, noi românii cu noi românii, da? Dar aici, într-adevăr, se vede evoluția. Vis-a-vis de export, speranțe. Încet. Important e să înaintăm și să creștem. Apropo de o întrebare, sper eu, pozitivă și apropo de consum și consumatorul de vin românesc, ce vin consumă cu cele mai multe ocazii Lucky Georgescu? Sau ce soi? Hai să nu zicem neapărat vinul, dar ce soi Acum apreciez mai degrabă? 8 luni din 10, 12, hai să zicem, consum fetească neagră, îmi place vinul roșu, corpulent, cu corp, cu puțin lemn, mediu, cu o malolactică frumoasă pe el, deci îmi place, cum să spun, corpul ăsta, un vin cu personalitate, știi, așa cum îmi place. Deci clar că trebuie să aibă și o anumită greutate, pentru că nu beau mult, beau un pahar, dar ăla trebuie să-mi produc o satisfacție olfactivă care se duce încet în mentalul meu și îmi place și uite, am uitat și greutatea de peste zi și mă simt bine. Eu cu el cu mine, nu știu, nu l-am întrebat, dar eu cu el mă simt bine și mă simt eu bine și că se întâmplă lucruri și că e al meu. Beau foarte mult din vinul propriu, dar experimentez și din alte podgorii și din colegii de breaslă care fac vinuri bune și îi respect pentru asta și este și o experiență și cum trebuie să facem și nu poți să-l degusti numai pe al tău. Dar pentru că m-ai întrebat în principal ce soi, este feteasca neagră ca roșu și cabernetul, bineînțeles că el e regele, dar românesc feteasca neagră mi se pare că are niște calități deosebite, absolut speciale, ca un vin roșu, deținută foarte bună. Iar ca vin alb, beau rozeu, beau mult roze de la Roze Verite și din Cabernet Sauvignon și ca albul beau Sauvignon Blanc, dar nu-mi place Sauvignon cu aromă foarte, foarte puternică. Și mai vreau Chardonnay, dar care e puțin, fiume puțin baricat. Pe aici mă învârt eu, deci vinul mai cu corp ceva, știi? Cu corp, dar cu personalitate. Cu personalitate. Crezi că pot să fac vinul fără personalitate? Tu ce crezi? De făcut nu știu, dar de consumat sigur nu. Dar impun ca să se și întâmple să le facem. Adevărul e că ai menționat câteva dintre soiurile unde voi excelați cu desăvârșire, cum e Sauvignon Blanc, spre exemplu, sau fetească neagră, care parțial se regăsește și aici. Ziceam mai devreme de rozeul, Cabernet Sauvignon, pe care l-am degustat mai devreme. Adică ai și de unde alege dintre vinurile pe care Cred că le după ce produci. terminăm podcastul ăsta o să mai degustăm câte ceva și o să ne împrietenim din ce în ce mai mult. Îți tare mulțumesc, Și îți mulțumesc Lucky. ție, mă bucur că ai venit la mine și sper să mai ajungi. Mai am multe să-ți arăt. Cu mare drag și încă o dată, așa cum spuneam și la început, mă bucur din suflet să văd creștere constantă pe toate palierele, început din vie, în calitatea vinurilor și în ceea ce ai aici și Deci nu o doar aici. dărbuit reinventat. E Beciul Domnesc reinventat, care încă se reinventează și merge mai departe. Vă invit, dragilor, să descoperiți cramele, compania, Beciul Domnesc, vinurile, dar și oamenii care fac astfel încât, așa cum spuneam, vinul românesc să fie și mai apreciat mulțumită lor. Sunt Marinela Ardelean, vă mulțumesc din suflet că ne-ați fost alături, că ne-ați ascultat, că ne-ați urmărit, că susțineți vinul românesc. Acest podcast este inspirat de Programul Național Deschidem Vinul Românesc. Vă invit să urmăriți și celelalte materiale atât realizate aici, la Beciul Domnesc. Vă invit să vă abonați la canalul de YouTube Wines of Romania, să urmăriți canalele de social media a companiei Beciul Domnesc și să susțineți în continuare producătorii noștri autohtoni.